Bine v-am găsit la un nou episod de FTS 15 Carier Mod cu Steaua. Pregătim meciul cu FC Brașov, aici este echipa și să vedem ce vom face în meciul cu Brașov. Da, nu știu, mă cam bălbâi. Da, s-a terminat meciul, după cum vedeți am câștigat cu 3-0, marcatorii au fost Marica, Hamrun și Pintili. Am făcut un fotbal frumos, am avut ocazii, l-am dat pe... În fine, următorul adversar va fi FC Botoșani. Ok, cam asta este echipa. Să vedem, intrăm la un antrenament aici cu... Nu știu dacă l-am mai antrenat pe Marica, dar nu contează, l-am antrenat pe Marica. Dacă l-am mai antrenat asta. Așa, un atac. Băgăm aici, frumos, crește overalul Marica. 80 overal Marica. Și ultimul, un distribution. Acum se antrenează foarte mulți jucători pentru că au overall mic, dar când le vor crește overall-ul, o să antrenezi mai rar, mai greu, mai bine. Să trecem la meciul cu FC Botoșani. Momentan m-am uitat și suntem lideri în campionat cu maxim de puncte. Am văzut că avem 12 după 4 meciuri. Să vedem cum ne descurcăm meciul cu Botoșani. Jucăm la noi acasă. Am upgradat stadionul la maxim. Ca și îmi place că e frumos. Și l-am redenumit, se numea Eindhoven. Se numea Eindhoven Stadium pentru că echipa asta am customizat-o de la PSV. Și am numit-o Ghencea. Chiar dacă Steaua nu mai e în Ghencea, un șut al lui Hamron aici pe lângă poartă. Chiar dacă Steaua nu mai stă în Ghencea, eu l-am denumit Ghencea pentru că îmi plăcea acel stadion, era foarte frumos. Acum la Pitești, n-ai ce să faci la Pitești. Haide, Borceane, Regnel, ce faci acolo? Regnel, Bașvari! Oh, Niță! Ce reflex a avut Niță! Corner pentru Botoșani. Și este gol Botoșani. Cucu marchează Cucu. Trebuie să ne revenim, trebuie să marcăm. Nu se poate să ne conducă Botoșaniul. Bawab. Nu știu ce a stat acolo. Momcilovici, de ce pierzi, Momcilovici? Și se blochează așa. De ce merg? Pintili cu capul. Ce n-am de mai tare. Avem aici o ocazie. Ocazie bună, Bawab în centru. Stați puțin că trebuie să reparcem. Gata, am intrat puțin în setări să rezolv ceva aici. Sper că se mișcă mai bine. Șutul! Vine șutul! Nu e gol, nu e gol. De ce nu e gol? Chipceu din nou șut! Corner. Se apropie pauza. Am intrat în ultimele 5 minute. Băurceanu pentru Pintili! Momcilovici, șutul lui Momcilovici! Out. Avem out. Regnel, Hamrun. Ce pierzi, Hamrun? Multe de prelungire. Nu atacă, nu mai atacați. Nu trebuie să lăsăm pe cei de la Botoșani să tace.
Vedem posibil un ultim atac. Ce ajunge la Bawab. Și Hamrun! Gol! Gol, Hamrun! Restabilim egalitatea posibil la ultima fază și este 1-1. Trebuie să fie 1-1 la pauză. Da, uitați acum se va da finalul. Da, cum am zis, bine că am egalat. E bine și la acest scor coborâm, suntem de zonaj de Iași. Iașul este pe 1. Acum n-a pierdut Iașul de la puțin acolo. Voluntari. Dar are și este 2-1. Nu face nicio schimbare. Varela, Burcean. Marica. Bawab, șutul lui Bawab, apără portarul și nu se poate. Corner. Bawab va centra pentru Regnal. Nu, din nou nu e gol. Iar corner. Bawab. Din nou Bawab, acum Chipciu, gol. Chipciu cu capul din centralul lui Bawab. Vedem că întoarcem scorul aici la București și avem 2-1. Avem 2-1 și este foarte bine. Am întors scorul extraordinar. Bordeanu, full up. Și cum zicea Bordeanu? Gol, Bordeanu, cum îl cheamă? Da, Bordeanu, da. Și da, Bordeanu. 2-2. Marica, Bourceanu pentru Bawab! Și corner. Cine-i mă la ăștia în poartă? Că Hererin. Și-au luat portari nebuni ăștia de la Botoșani. De asta apar așa. Că dacă era portarul lor, nu mai aveau nicio șansă. Pintili! Gol, Pintili. Bine, măi, Pintili, mă. Vedem că suntem superiori la fazele fixe, cel puțin cele din corner. Dă multe goluri cu capul din corner. În fine, eu dau la maxim pe centrare din corner și când dau cu capul dau pe B, pe pasă, nu dau pe A. Dau cu B-ul și se duce mai șmecher, se duce mai tare. Bawab îl vede incredibil pe Marica. Nu se poate, Marica. Cum să ratezi de acolo, Marica? Se cam răgușit. Bawab! Blocaj. Cucu. Ueleu. Adu și pe la patinaj. Hamrun. De ce n-ai plecat, Marica? De ce n-ai plecat? Ce-am făcut, mă? Am căzut singur. Bă. Jocule. În ultimul sfert de oră. Bawab, Marica. Pentru Hamrun, șutul lui Hamrun! Fix pe portar. El stătea acolo liniștit pe picioare și l-a dat fix pe portar. Frumos, Hamrun. Bawab, Hamrun. Spin, Hamrun, șutul lui Hamrun! Iar portarul. Hai, Bawab. Facem 4-2 din asistul tău, centrarea ta pentru Chipciu. 4-2. Ce meci avem și ce se bucură Chipciu acolo. Scuze, mă mai foșnesc eu prin pe aici. Dublă Chipciu, după cum vedeți acolo. Și este 4-2. Ce meci intens, ce meci. Multe goluri în acest meci. 6 momentan. Hamrun pentru Marica, nu poate dubla acolo. Merge la Regnal, dribbling în centru, Regnal, pasă pentru Hamrun, corner. Hai, Bawab, încă un asist, Bawab. Hat-trick Chipciu. Toate cu capul. Hat-trick Chipciu, cu capul. Bravo, mă! 5-2. Ce meci frumos. Multe goluri cu capul, meci frumos. Câștigăm cu 5-2 și suntem pe locul 1 cu 21 gol averaj. Mamă, ce gol averaj avem. 15 puncte, maxim de puncte. Vedem în următorul episod vor fi meciurile cu Dortmund și CSM Iași, ocupanta locului 2 în campionat.
nu putem face niciun antrenament și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe și noi ne vom revedea data viitoare cu un nou episod din FTS, Carier Mod cu Steaua. La revedere!